idee frumoasă. Scopul, de fapt, a fost de a consolida echipa și cumva să nu fie doar reprezentanții a unui departament, dar cumva să ne completăm unii pe alții. Să avem o comunicare neformală și să ne cunoaștem altfel decât în timpul sarcinilor de serviciu, în timpul muncii. Oameni frumoși, oameni deschiși, oameni simpli, sunt faini. E o echipă super faină. Pentru mine Profmed, asta e realizarea unui vis de-a meu ca să aduc niște produse bune în Moldova, care să fie controlate la calitate. Într-un fel, adică să dezvolte economia Moldovei prin aceea că aduc produse bune. Spor la gătit. Acum la eveniment sunt în jur la 120 de oameni. Astăzi o să fie un concurs de gătit. O să fie 10 echipe, domnul Alexandru Comerzan, o să-i ajute la preparare. Noi suntem pentru ca să fie dispoziție bună și să primească totul gustos. Oțet, usturoi și poți să pui puțină șapă verde dacă ai. Dacă n-ai, dai pace. Alexandru Comerzan este mentorul nostru astăzi. Pentru mine, Profmed, asta e întreaga carieră. Eu, de exemplu, de mulți ani în această companie și luptăm permanent pentru ceva mai bun, pentru rezultat și pentru nume. Я, наверное, самый молодой, 8 лет. Люди есть по 15 и более. Раз такой срок здесь работаем, значит все хорошо. Echipa noastră e cea mai bună, așa e denumirea noastră. Suntem departamentul de marketing și avem o bucățică de IT. IT spală, așa, da. Profmed e mai mult decât o companie. Noi suntem oameni care știu ce înseamnă să fii profesionist, ce are nevoie piața. Asta este, de fapt, Profmed. Dar ca oameni suntem foarte diferiți, dar să știi că ne completăm. Profmed – это вторая семья, куда приходим каждый день и проводим время даже, возможно, больше, чем в семье. Это хороший коллектив, на котором все держится. Вот что для меня Profmed. Я думаю, что очень важно проводить время с командой, с коллективом. И, надеюсь, мы вкусно все приготовим. Avem niște criterii de evaluare. Trebuie să fie gustos, trebuie să aibă un aspect estetic frumos și trebuie să fie îngrijit, lucrat la locul de preparare a bucatelor. 5 premii.